Anii îl schimbă pe om. În decurs de 20 de ani, politicianul Mihai Ghimpu și-a schimbat viziunea asupra pământului moldovenesc. Dacă în anii 90 îl pleda ca pământul să aparțină țăranilor, astăzi el susține ideea de a vinde străinilor pământul moldovenesc. Mihai Ghimpu este unul din politicienii cheie care au luptat în anii 90 pentru împroprietărirea țăranilor cu pământ. Primele idei au fost lansate chiar în 1989. Dacă noi ne vom adapta codul funciar, unde va fi scris negru pe alb, că pământul aparține ca proprietate țăranului și nu statului, declarația noastră nu va câștiga nimic. Destrămarea URSS a activizat curentul de împroprietărire a țăranilor. În anii 90, grupuri de politicieni, printre care și Mihai Ghimpu, îi convingeau pe moldoveni să ia de la stat pământul care le aparține. Lumea a urmat aceste sfaturi. Unii pământul eu! Unii pământul eu, tată eu! Vă da afară-i pământ! A eu pământul eu! Luați și dați la păștinași pământ care au stat pe bătrâni unde au lucrat. În felul acesta, oamenii s-au pomenit față în față cu pământul lor și cu noi probleme, iar lideri ca Mihai Ghimpu s-au retras pentru o vreme din politică. Peste ani, aceștia au revenit și au luat în mâini pârghiile puterii, iar mesajul lor către popor este altul. Moldoveni, vindeți-vă pământul străinilor. Dar cine trebuie nou pământul ăsta, vreau să zic, dacă nu suntem plini de sărăcie și mizerie? Cine dă nou pământul ăsta? Cine o să ia pământul să-l duc în Italia sau în Rusia sau în Germania sau în America? Spuneți-vă rog. Dar niciun investitor străin nu investește dacă pământul nu e a lui. Dacă în anii 90 lumea l-a ascultat pe Ghimpu, acum oamenii nu mai riscă. Sunt împotrivă să vândă pământul unor businessmeni străini. Pe de altă parte, nesupunerea oamenilor îl scoate din sărite pe Mihai Ghimpu. El spunea la Bălți vineri că ar fi primul care și-ar vinde pământul, căci oricum nu are grijă de el. Nu-l dăm, pământ trebuie și ia eu. Nu, hai, lasă-l și ia eu. Ia că am și eu, de la mama au rămas și stăm buruieni, nu știu? Suprafața terenurilor agricole în Moldova este de circa 1.700.000 hectare. Dintre acestea, doar 40.000 de hectare aparțin statului, iar restul este în proprietatea țăranilor. Sergiu Strungaru, Vitalii Drăgălin,